Oamenii spun adesea că este o lume mică, dar este așa? Oamenii din întreaga lume sunt unici în modul lor de viață. Și deseori se pune întrebarea dacă ne gândim cu adevărat la diferitele culturi și tradițiile lor ciudate. Ceea ce se simte ca o tradiție obișnuită sau un ritual celebrat, poate părea o tradiție ciudată pentru alții. Rămâneți până la final pentru a afla care sunt cele 10 tradiții și obiceiuri din întreaga lume. Evitarea cernelii roșii în Coreea de Sud. Evitați să folosiți cerneală roșie dacă vă aflați în peisajul liniștit sau în orașele pline de viață din Coreea de Sud. Este una dintre cele mai înfiorătoare și mai ciudate tradiții din Coreea de Sud, unde scrierea numelui cuiva cu cerneală roșie nu este văzută ca acceptabilă. Acum puteți întreba de ce ar putea fi asta. Din punct de vedere istoric, cultura coreeană a folosit cerneală roșie pentru a nota doar numele morților în registrul familiei. Festivalul La Tomatina din Spania. Spania este plină de viață, iar țara are multe tradiții captivante, precum siesta și Pamplona, Balran. Cu toate acestea, una dintre cele mai agitate tradiții din Spania vine sub numele de La Tomatina. Oamenii din Valencia, la festivalul La Tomatina, participă la o luptă de aruncare a roșiilor în masă. Doar câteva atracții din toată lumea se pot potrivi cu decorul anarhist al sucului de roșii, care acoperă fețele și corpurile oamenilor și clădirilor. Lacrimile miresei. Mirezele din mai multe provincii din China trebuie să verse multe lacrimi până la momentul nunții. Timp de o lună, în fiecare zi până în ziua ceremoniei, miresele trebuie să plângă câte o oră. Rudele sunt alături de ele ca să le amintească în fiecare zi de ora de plâns. Totul pentru a evita ghinioanele în căsnicie. Obiceiul spune că dacă plângi înaintea nunții, nu vei mai plânge după. Mirese puse la îngrășat. În timp ce în țările occidentale, multe dintre viitoarele mirese țin diete drastice și chiar se înfometează ca să fie cât mai suple în ziua nunții, în Mauritania, femeile trebuie să se îngrașe cât mai mult. Tradiția spune că numărul kilogramelor miresei arată șansele de prosperitate ale viitoarelor familii, dar e și semn de bogăție al familiei miresei. În Japonia, de exemplu, Crăciunul este asociat cu restaurantul KFC. Datorită unei campanii publicitare din anul 1974, majoritatea japonezilor iau cu asalt restaurantele KFC în ajun de Crăciun. În această perioadă, puiul este vândut de 10 ori mai mult decât în restul anului, iar pentru a prinde o masă, trebuie neapărat să faci rezervare cu ceva timp înainte. În Venezuela, obiceiurile de Crăciun sunt de-a dreptul bizare. Oamenii din Venezuela au un mod diferit de a merge la slujba de Crăciun care se ține în biserică. De exemplu, cei din Caracas au inventat o tradiție bizară de a parcurge drumul spre biserică mergând pe role. În Egipt, nu adăuga sare în bucate. Dacă ești invitat la masă și ai proasta inspirație să mai pui un praf de sare în farfuria ta, gazda va considera că o jignești de la obraz, declarând, prin acest gest, că găsești neapetisante bucatele pe care le-a pregătit. Dacă ai apucat totuși să comiți gestul, mai ai o scăpare. Dă dovadă de prezență de spirit și scuză-te, spunând că ai tensiunea cam mică, iar medicul ți-a recomandat să mănânci mai sărat. În Norvegia, tacâmurile sunt obligatorii. Obiceiul de a mânca folosind degetele, care câștigă tot mai mult teren în lumea largă, trece drept nărav în codul manierelor elegante respectat de norvegienii tradiționaliști, foarte scrupuloși când vine vorba de comportamentul civilizat la masă. Aceștia folosesc furculița și cuțitul chiar și pentru a da gata un sandwich. Toastul își are originea în Anglia secolului XVII. Vinul se consumă cu pâine aromată pentru a spori savoarea vinului și pentru a mai tăia din aciditate. Vinul este o parte importantă din mitologia și spiritualitatea indiană, de mii de ani. Și astăzi, alcoolul este de multe ori folosit pentru a atinge un nivel superior al conștiinței. Cam atât pentru astăzi. Nu uitați să vă abonați și să apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu noile videoclipuri.